sunt identice, nici măcar mama lor nu-și dă seama cine este Sonia și cine este Anisia. Fetele erau de nedespărțit, petreceau tot timpul împreună. Fetele luau prânzul împreună la aceeași oră, micul dejun, cina. Gemenele erau de nedespărțit, mai puțin noaptea, când una dintre ele, în momentul în care cealaltă dormea, pleca și se întorcea abia a doua zi în zori. Cealaltă geamănă nu mai putea de furie pentru că nu știa unde se duce sora ei. Nu-mi vine să cred! Absolut în fiecare noapte pierde și nu știu unde! A doua zi. Intră soarele, nu cât e ceasul! Surioare, coboară, pregăti micul dejun! Se pare că cineva s-a întors. Neața, surioară! Neața, am pregătit micul dejun pentru amândouă! Astăzi eu m-am trezit mai repede decât tine! Da, ca în fiecare dimineață! Mereu te trezești mult mai repede decât mine! Auzi, unde ai fost aseară? Nu știu la ce te referi, surioară! Eu n-am fost nicăieri! Uite, o să-ți las aici buritoul și te aștept să ne îmbrăcăm să mergem la școală! Cum adică n-ai fost nicăieri? Sonia, cred că ai avut un coșmar! Eu n-am plecat nicăieri! Nu vezi? Ușile sunt încă închise! Da, sigur! Soniei nu-i venea să creadă că sora ei geamănă o minte, atunci Sonia s-a hotărât că e momentul să afle ce se întâmplă de fapt cu sora ei. Și-a dat seama că de la sora ei nu va obține niciun răspuns, așa că a apelat la presă. Stai